Cum ar fi să te numești domnul Sulă sau doamna Bucă, ori poate domnișoara Curu sau Gomic Junior? Obișnuiți spun cei care poartă aceste nume. Deși pe seama lor se fac bancuri pe care chiar ei le povestesc, oamenii nu se supără. Ce să-i faci? Așa s-au numit și părinții și bunicii lor. Astfel de nume care trezesc zâmbetul poartă o mulțime de moldoveni. Dar să recunoaștem, omul face numele, nu invers. Eu sunt Mihail Sula, familia Sula ei. Asta e după tată, după ei, familiei Puiu. Am uit trecut pe familie mea, pe Sula. Moș Mihai Sulă, un lemnar de la Sireț, a decis să ne arate unealta de la care îi se trage numele. Eu acum o ascult, fac Sulă. În 2 timpi și 3 mișcări instrumentul a fost gata. Nimic de râs, spune Moș Mihai. E încoace o ieșit că Sula și ei Sula familie. Sula iactă, de o pildă, s-o dizbârnat de aici. Amoi ca să nu goacu, nu, e că-i face așa gaură. Pe cât de necesară, pe atât de diverse se laudă bătrânul. Vă 4, 5 am avut, sunt mai mari, sunt mai mici, sunt așa de scurte, sunt mai lungi. Care vă place? Mie îmi place și care putem în șibri, dar mă. Tocmai de asta Moș Mihai se mândrește cu numele său. Păcat că nu l-au înțeles copiii. Tata s-a schimbat după familia mea, Puiu. Băietul tot Puiu. E rușine cu familia Sula. E râd de lumea că familia e Sula. Eu le-ați spus. La Sireț, fiecare al 6-lea locuitor poartă numele Sula sau Sulă. Mine mă cheamă Mihai Sulă. În sat sunt mai mulți cu numele Sulă și Sule. Iată și pe doamna Sula de la primărie. Doamna Sula, vă rog, Spune că nu prea a avut situații jenante, în schimb soțul său s-a cam ars când era student. Întârziese la lecții și profesoara îți familia. El zice Sula, dar profesoara zice, ieși afară. Din Sireț ne ducem la Costuleni. Pe gard stă un tânăr care e la fel de mândru de numele său ca și James Bond. Bond. James Bond. Gomic, Sasha Gomic. Nimic de mirare, e un nume foarte rar. Dacă aș putea să-mi aleg eu un nume, tot Gomic aș rămâne. De ce așa? Așa îmi place, așa am fost născut, așa voi rămâne. Până acum 14 ani, un singur om era înregistrat cu acest nume, tatăl său. Numele dumneavoastră pune. Maria Mihalache Alexandrovna, nu? Soțul dumneavoastră. El e Gomic, eu nu sunt scris cu dânsul. Mă înțeles că numai o singură familie Gomic pe teritoriul Moldovei. Și el se mândrește că sunt numai eu singur, un singur Gomic. Acum bărbatul se află la Moscova, la muncă. Care auzău de familia Gomic, așa buhnea un râs. Dar deși cauză tot e... I-ați întrebat? Nu i-am mai întrebat. Un nume exotic, confirmă și vecinii. Și are însemnătate ceva, o prostie, și poți și să schimbi cumva, poate iau vecinul de alături, au fost baran, dar nu s-a pus baranul. Să mergem mai departe. La un picnic am găsit familia Bucă, are 2 membri. Mă numesc doamna Bucă Victoria, sunt casnic. Bucă Ion. Doamna Bucă, domnul Bucă, cam așa le zicem. Păi, se bucură dacă zicem doamna Bucă, domnul Bucă. S-au oferit să ne explice originea cuvântului, în schimb au făcut haz de el. familia Sulă, Purcel, Cățel, da, Curgios, numele Bucă încă e foarte bun. Cât ați formulat pe dânsa? Voastră tot? Eu formulat pe Buca mea și gata. Nu știau însă că tot în Moldova există un nume și mai răsunător. Ea, Dmitri Fedorovich Curu. Cine a îndrăznit să se gândească la ceva indecent, a greșit. Моя фамилия Куру, на гагаузском это сухой, не знаю, чисто гагаузская фамилия. А на румынском знаете, что это значит? Если ударение поменять, ну, попа получается. А что? Nume care te fac să zâmbești sunt o mulțime în Moldova. Astfel avem Mrazic, Dura, Levăi, Ling, Boșroș, Buric, Bou Purcică, Guzgan, Balaur, Labă, Băcioc, Ou, Chefir, Rachiu, dar și câteva mai greu de pronunțat. Așa se face că în ultimii 5 ani peste 18.000 de moldoveni și-au schimbat numele în acte. Am avut un caz, schimbarea numelui de familie din Caziol în Osiol. Au motivat că pe linia tatălui toți sunt Osiol și pe linia mamei toți sunt Coziol. Și dumnealui de acum dorește să schimbe numele de familie pe linia mamei. Sunt și căsătorii destul de curioase. Soțul era din partea neamului Bucă, soția din partea neamului Curu. A luat numele de familie al soțului din Curu în Bucă. În Moldova avem înregistrați 5 oameni cu numele Mis. De asemenea, sunt 148 de femei care poartă prenumele Argentina. Și apropo, niciuna care s-ar numi Moldova. Astfel, dacă vreun bărbat Mis s-ar căsători cu o Argentina, am avea o Miss Argentina moldoveancă. Indiferent de nume, un lucru e cert.
Omul face numele, nu numele pe om.